Salut! Așteptăm să-și facă treaba Instagram. Salut, salut! Să vedem dacă merge. Victorie! Bună! Salut! Bună, Petruța! Ce faci? Oare mă auzi? Cam... Foarte bine. Da, am încercat să pun ăsta pe Do Not Disturb, dar văd că tot intră bzz, bzz, bzz. Sper să fie ok. Super! Cum ești? Bine, sunt un pic răcită. Îmi pare rău. Sper să nu tușesc foarte mult astăzi. Nu-i bai. Aici suntem pe uman cu tot ce vine la pachet. Așa. Câteodată răceala mai apare. Oare pentru cei care încep să intre, dacă puteți, vă rog să ne confirmați că ne auziți, ne vedeți, că totul e bine. Petruța, o să revin într-o secundă. Să trag o tuse în până și revin. Bine. Super. Până revine Bianca, mă gândeam să vă zic așa un pic de unde a pornit tema live-ului, și anume antreprenoriat la feminin. Și a venit în urma unor experiențe personale și eu ca și antreprenor, dar și în urma unor mesaje pe care le-am mai primit de la alte femei antreprenori, cum că nu știau că au voie ca ele să fie antreprenori dacă partenerilor de viață sunt angajați. Și imediat să o acceptăm și pe Bianca din nou. Să vedem dacă mergem. Așa, bine ai revenit. Am tușit bine. Îmi cer mii de scuze, dar suntem oameni, răcim peste noapte și nu am vrut să amânăm discuția de astăzi, așa că vă rog să mă primiți cu această voce de Marlene Dietrich. Știi cum era Phoebe în Friends, că îi plăcea mai mult de ea cum sună cu vocea răgușită, așa și tu acum. Povestisem puțin de unde a pornit tema live-ului și ziceam că, pe de o parte, din experiența personală, din mesaje de la alte femei antreprenori, dar și așa din niște statistici pe care le-am citit și pe care mi le-am notat și aici, o să le zic rapid până intrăm noi în discuție. Și anume că 3% dintre femeile din România sunt antreprenoare. Asta înseamnă undeva la 600.000 din 19 milioane de locuitori. Și procentul e în scădere, sau a scăzut în 2020, cel mai probabil din cauza COVID. Doar 2% dintre femeile care dețin startup-uri primesc și finanțare. Aici este cel mai mare gap. Și mai sunt câteva pe care o să le pun eu ulterior și la nivel internațional și la nivel local. Asta ca să ne facem așa o idee în mare. Dar revenind la Bianca și la temă, Bianca, mersi tare mult că ai acceptat să povestim. Pentru cei care poate urmăresc acum sau vor urmări după și nu te știu, Bianca este consultant de business, mentor și are așa o titulatură foarte faină de la clientele ei, Business Godmother, așa că eu cu asta te știu, cu asta te țin minte. Și motivul pentru care te-am invitat pe tine e că știu că tu ai o misiune așa personală și profesională de a ajuta femeile să devină antreprenoare și poate să-și asume așa pe deplin puterea lor, pe care știm foarte bine că o au, de care poate că au mai uitat așa pe drum.
Și discuția de astăzi cam așa o să fie împărțită. Vorbim puțin de ce înseamnă să fii femeie antreprenor cu de toate, și cu de-alea mai bune și cu de-alea mai puțin bune. Apoi o să te luăm așa, pentru cei care urmăresc live, o să știe structura. O să te iau la puricat legat de cum faci tu lucrurile. Povestim un pic mai ulterior, un pic mai general de antreprenoriat, așa, overall și cum vezi tu. Și încheiem cu poate o recomandare. Bineînțeles, discuțiile de obicei se duc pe multe direcții și ne lăsăm așa la o discuție la cafea, ca de la ora 2 după amiaza. Bun. Pentru început, Bianca, era ceva ce am întrebat pe toată lumea din seria asta de live-uri, pentru că mi se pare că ne ajută așa să ne cunoaștem un picuț. Care sunt principalele evenimente din viața ta care crezi tu că au contribuit la cine e Bianca astăzi? Frumos, frumos. Aș vrea să fac un mic disclaimer. Începem cu asta. Odată mulțumesc tare mult pentru invitație. O să-ți mulțumesc și spre final, pentru că simt eu că o să fie o super discuție și voi o să mă iertați când o să mai tușesc, că asta este antreprenoare cu de toate, și cu răcel și cu ce mai fi. Disclaimerul pe care vreau să-l fac, și cred că o să vorbesc la unison, este să nu înțelegeți că eu și Petruța suntem în tabăra feministelor care vor să dea în cap bărbaților, pentru că vreau să vă spun cel puțin despre mine. Cred că sufletul meu pereche profesional este un bărbat. Prietenii mei de peste 16 ani, care îmi sunt parte din familie, practic, sunt băieți. Avem și o fată, adică avem și o doamnă. Dar n-aș vrea să înțelegeți că suntem în tabăra celor care aruncă cu noroi în colegii noștri de industrie sau în colegii noștri de viață și așa mai departe. Cred că este loc pentru toată lumea, dar suntem diferiți. Și asta este cadoul până la urmă. Nu suntem mai buni sau mai puțin buni, superiori sau inferiori. Important este că putem co-crea și cohabita și construi business-uri și dintr-o energie pur feminină și dintr-o energie pur masculină. Așa, care sunt experiențele? Au fost, Petruța, să știi că au fost deopotrivă experiențe pozitive și mai puțin pozitive. Că știi, de multe ori e bine câteodată în viață să te mai și scuturi anumite lucruri ca să pricepi ceva. Și cred că așa, în parcursul meu, inclusiv personal, profesional, cred că a contat foarte mult că de la debut am început să lucrez cu oameni foarte mari. Oameni mari însemnând cu o personalitate mare, cu un bagaj intelectual mare, oameni care au studiat la Sorbona, la Oxford. Așa s-a întâmplat, așa m-a adus viața. Și am fost ca un burete. I-am observat. Nimeni n-a venit vreodată să mă tragă de mânecă și să-ți spună: dragă Bianca, să-mi spună: dragă Bianca, iată, așa se fac contractele, așa se negociază un contract mare. Nimeni nu mi-a arătat asta așa. Dar eu am avut 4 ochi, am avut 4 urechi, tot timpul m-am uitat cum fac ceilalți, ce pot învăța, ce mi se potrivește mie, inclusiv de la felul în care se puneau pe masă discuțiile dificile. Asta m-a influențat foarte mult. Și, deci, cum spuneam, am avut marea șansă de a lucra cu oameni mari la debutul meu profesional, ceea ce m-a format să urmez o pantă ascendentă, cumva. Au mai fost și momente neplăcute în viață. De exemplu, sunt supraviețuitoarea unui burnout care m-a pus așa un an într-un hău negru, din care, Petruța, nu știam dacă mai văd lumina zilei. Exista o licărire de speranță, dar când mă uitam dimineața în oglindă, eu nu recunoșteam persoana care se uita la mine. Și știi ce era cel mai trist? Că nu mai vedeam licărirea de bucurie. Erau niște ochi goi. Nu mai vedeam lumina din ei. Și acum o spun așa cu deschidere, cu vulnerabilitate. Dar când eram acolo, nu era ușor deloc. Deloc. Adică a trebuit să mă culeg un pic de pe jos și să mă recompun. Și e important de spus că uneori chiar și hăurile cele mai negre sunt de fapt o trambulină pentru noi. Sunt catalizatoare de ceva.
Și da, alte experiențe, nu știu, cred că m-a ajutat foarte mult, uite că mă duc foarte, mă rog, că nu sunt chiar Tutankamon, foarte departe în copilăria mea. Am avut șansa de a merge la grădinița germană și apoi la școala germană și apoi la liceul german. Ce e important aici nu este că vorbesc eu germană, important este că școala mea era văzută ca un fel de rebeli, oamenii care n-au uniforme, care au acces la alte resurse din Germania. Și cred că asta mi-a dat șansa și mi-a deschis mintea să question, să pun întrebări, să nu mă simt cea mai slabă din curtea școlii, intelectual vorbind, dacă pun o întrebare și nu știu ceva. Și sigur m-a influențat, sunt convinsă de asta, faptul că ni s-a dat șansa să avem păreri. Să avem păreri, să punem întrebări. Cu siguranță asta are ecou acum, la 41 de ani, clar. Mulți înainte și Mulțumesc. tot așa rebeli și cu idei vii, cum le numești tu să fie. Știu că tu acum ești la al doilea business, partea aceasta de consultanță. Eram curioasă că, na, cumva suntem pe topicul ăsta. Cum te-ai simțit tu la început când ai zis, băi, ok, eu mă fac antreprenor? Cum a fost asta pentru tine și dacă ai avut anumite temeri, poate ce au ținut și de gender specific, de ideea că ești femeie antreprenor, într-o lume în care să recunoaștem că deocamdată sunt tot mai mulți bărbați, proporțional vorbind, încă, că se văd trenduri de schimbare. Dar cum a fost pentru tine? Cum s-a simțit? Uite, ce bine că m-ai invitat, deși suntem la primul business, eu am dreptul să vorbesc și de la al doilea și de la primul. Să știi că mi-am făcut rodajul în viața de consultant de dinainte de a deveni antreprenoare. Eu mi-am făcut rodajul în a mă simți inadecvată, prea tânără, prea blondă, brunetă, whatever. Am trecut prin toate acele sprâncene ridicate, dar cine-i tânăra asta să vină în board meeting și să ne arate nouă cum să facem XYZ? Mi-am făcut rodajul, deci mi-am luat porția și mi-am antrenat mușchiul acesta al rezilienței și știi ce mi-aduc aminte, Petruța, din primii ani de consultanță, de dinainte de antreprenoriat, și răspund imediat la întrebare, îmi aduc aminte că aveam o plăcere să demonstrez că atunci când deschid gura am ceva inteligent de spus și că nu sunt doar o tinerică, că eram foarte tânără, eu am început foarte devreme și că nu sunt tolerată la masa lor, ci că mi-am câștigat un loc la masa lor, unde, da, preponderent erau bărbați, cu siguranță. Deci n-am venit cu un bagaj emoțional sau cu un balast emoțional foarte mare când mi-am început nici primul, nici al doilea business. Pe primul am început dintr-un burst de creativitate după ce am născut-o pe fetița noastră și mi se părea că am nevoie să fac și lucruri cu mâinile, nu doar cu capul, pentru că foarte mult din viața mea am lucrat doar din partea asta și am avut un business cu bijuterii, de asta zic de mâini. Iar în businessul acesta de consultanță n-am venit cu un bagaj care să-mi pună piedică, știi? Asta pentru că, din fericire, cu un an înainte trecusem printr-un burnout în care a trebuit să scutur și să filtrez tot ce știam. Și mă refer, relații, cum fac lucrurile, de ce le fac așa, de ce lucrez cât lucrez. Deci făcusem curat cu un an înainte. Și atunci n-am avut asta, dar sigur, am și eu piedici și în continuare, adică e un work in progress. În schimb, nu m-am simțit niciodată ne la locul meu dacă la masă sau pe o scenă îmi împărțeam microfonul cu un bărbat. Nici acum nu mă simt. Adică am un respect foarte mare pentru munca pe care ei o fac, dar cred că și eu îmi merit locul ca parteneră alături de ei și nu ca disposable. Ce fain că ai putut să treci prin procesul ăsta cumva de clean-up într-un fel înainte să încep business-ul. Trebuie să recunosc că pentru mine eu m-am aruncat așa cu capul înainte, încă mă mir de cât de naivă am putut să fiu.
M-am aruncat cu capul înainte și cel puțin cum parentul face parte din, mă rog, ideea asta de lume de startup tech, tehnologie și așa mai departe, m-am lovit chiar de un tărâm dominat de bărbați, mai ales eu nefiind specializată în tech, neavând niciun fel de cunoștințe. Și de foarte multe ori am simțit chestia asta de intru într-un call sau intru într-un meeting sau la un pitch event în care eram doar eu femeie. Și eram așa, oh my God, what am I doing here? Fiind și super la început și neavând neapărat experiență de asta de business, da, ca angajat, da, am lucrat și aproape de CEO și așa mai departe, dar na, nu se compară cumva lucrurile și mi-au ieșit o tonă jumătate de frici la suprafață. Și în momentul în care am analizat așa un pic lucrurile și am început să te urmăresc și pe tine și să mai mă alătur așa comunităților, mi-am dat seama că, stai un pic, că și alte femei experimentează asta. Și eram curioasă să te întreb, pentru că știu că tu lucrezi cu foarte multe femei antreprenori, care sunt fricile de care îți povestesc ele cele mai des? Ce auzi de la ele, simți tu că ori le blochează să înceapă ceva, ori le blochează pe drum, că și asta e o poveste. Foarte, foarte bine punctat. Și să știți că motivul și cu ocazia asta vreau să îi salut pe toți cei care s-au așezat astăzi alături de noi la masa aceasta virtuală. Am văzut nume cunoscute, vă salutăm pe toți și ne bucurăm că sunteți aici. Eu lucrez acum în proporție de, cred că, 98% cu femei, pentru că toată bucata cealaltă de experiență profesională am lucrat cu bărbați. Și am zis, da, sigur sunt și femei minunate pe lumea asta, sigur sunt și femei competente, sigur sunt și doamne care au ceva de spus și o amprentă de pus în antreprenoriat. De asta am ales să lucrez. Acum să vorbim despre câte lucruri îmi ajung la urechi. Dar înainte de asta, știi ce aș mai vrea să punctăm, Petruța? Cred că ceea ce vedem noi în termen de frică, frustrare, frică de respingere, frică de succes, frică de eșec, de judecată, tot pomelnicul acela, toate aceste lucruri sunt efecte secundare. Cauza este următoarea. Nu știu dacă ați observat, și pentru bărbați e la fel, dar noi astăzi vorbim în antreprenoriat la feminin. Cauza este că de la bun început, poate din primii ani de viață, ni se descrie o identitate predefinită. Ca o haină one size fits all. Trebuie să fii așa, stai în banca ta, lasă-i pe alții să te laude, fii modest, vezi de drumul tău, nu supăra pe nimeni, lasă loc de bună ziua. Știți că ați trăit ce am trăit și eu. Și cumva, deci noi trebuie să îmbrăcăm această haină, fie că ni se potrivește culoarea, croiul sau nu, pentru că este deja o identitate predefinită și cumva semi-impusă de societate. Trebuie să fie așa. Dacă vrei o carieră, nu o să mai poți să ai și familie. Dacă vrei o familie, pune în cui cariera. Dacă vrei să câștigi bani, trebuie să fii dură. Și toate lucrurile acestea. Și cauza este această matriță în care cumva suntem invitate să încăpem. Trebuie să te contorsionezi, trebuie să încapi. Cum? E prea mică cutiuța? Nu contează, stai acolo. Și nu mai zi nimic. Da, bun, deci asta ar fi the root problem. Apoi, deci, Doamne, stai să deschidem cutia Pandorei. Aș vrea să abordăm, fricile despre care nu se vorbește. Că de multe ori în discuții de genul acesta se spune, păi mă vizitează sindromul impostorului, mi-e frică de eșec. Asta este suprafața. Ce e mai jos? Uite, de exemplu, există o prejudecată, cum că s-au unit, cum că ar fi puține locuri. Deci, dacă tu, Petruța, ai inventat parentul, eu, Bianca, nu mai pot face asta, pentru că tu mi-ai luat locul. Tu deja, sunt puține locuri pentru noi în tech, de exemplu. Dacă tu ai inventat asta, păi atunci prietenele noastre și cu mine inclus, noi nu mai putem face asta. Dacă eu am un podcast, păi în România este doar cineva care are un podcast de succes sau, da? Declină fiecare pe ce specific de business are. Dacă există o femeie care are un brand de genți, bijuterii, flori, habar n-am, nu mai e loc la masă.
Și atunci, ideea aceasta, în engleză îi zice scarcity, la noi zice deficiență sau lipsă, ne contractă. Păi deja e altcineva, a ajuns altcineva în fața mea. Nu mai avem loc. Asta este, mă ocup de altceva. Și e foarte trist să credem asta. Nu ți s-a întâmplat în discuțiile pe care le-ai? Ba, da. Absolut, și inclusiv eu mă regăsesc în chestia asta și atât de mult îți impactează deciziile. Cumva rațional, sau mă rog, o parte din mine știe chestia asta. Băi, e loc sub soare pentru absolut toată lumea. Lumea asta e foarte mare și în special când călătoresc și întâlnesc atât de mulți oameni străini, îmi dau seama, oh my god, sunt așa un fir de praf în acest univers, nici măcar fir de praf, cred că mai mic, nu știu ce e mai mic de atât. Și îmi dau seama, stai un pic, că e atât de mult spațiu, pentru toată lumea. Dar acest scarcity mindset a apărut și la mine, cumva, și creează așa o frică și o tensiune și o rezistență internă care impactează deciziile pe care le iau, impactează cumva și sănătatea mea emoțională și sănătatea business-ului, inclusiv și partea de colaborări, pentru că eu și aici am văzut că în momentul în care tu ești așa cu... Este, și mi s-a întâmplat și mie, am povestit pe story oamenilor după ce am zis de treaba asta cu live-urile la primul business, că am primit un picuț de hate. Da, pentru că nu știu exact cum și-a imaginat persoana respectivă, că ce planuri am eu, dar a simțit că ea are, culmea de la o femeie, că ea are un podcast și atunci, dacă ea are, cumva, n-ar trebui să mai vin și eu, pentru că nu știu ce. Deși intenția mea nu era de a intra într-o competiție, pentru că nu ăsta e scopul, dar am observat dinamicile astea și cum impactează efectiv deschiderea spre colaborare și spre a ne face și a ne da loc nouă tuturor. Asta da, de scarcity. Da. De la mine. Da, mulțumesc că pui asta pe masă, că e un dialog până la urma urmei. Știi ce am mai observat eu? Croșetez un pic pe ideea ta. Și se întâmplă, poate, și uite, ne întreb și pe prietenele noastre și pe prietenii noștri, că am văzut că sunt și domne astăzi, dacă vi s-a întâmplat ca, nu știu, să aveți tentația de a da un share, că cineva face ceva, un masterclass, un program, vinde o haină, ce o face, să aveți tendința, din generozitate pură, măi, vreau să-i dau un share, să-l ajut, să vorbesc despre el, după care, păi dacă oamenii se duc la el și îl aleg pe el sau pe ea, că noi vorbim de Doamne, o aleg pe ea și asta înseamnă că pentru mine nu mai rămâne. Știți de câte ori am auzit asta? Vreau să ajut, dar dacă laud un alt, uite, tu ai aceeași titulatură cu mine, noi două colaborăm. Cum ar fi fost că eu să zic, Petruța, nu pot să vin în live-ul cu tine, că tu ești business consultant și s-ar putea ca tu să spui ceva genial în live-ul ăsta și clientele mele buluc, avalanșă, să vină la tine și eu să rămân fără. Dar să știți că e o iluzie, e o himeră și o să vă fure niște experiențe extraordinare. Mie îmi place la nebunie să lucrez cu femei și să vorbesc despre ele. Și la mine pe stories găsiți mereu share-uri despre proiecte pe care le fac alte cliente, surioare de business, cunoștințe, din care eu nu am niciun beneficiu și cu siguranță nu unul financiar, dar o fac de drag, pentru că dacă tărim industria, asta ne ajută pe noi toate. Și Cristina, da, ne zice că și s-a întâmplat și este dureros. Într-adevăr, și cred că faci așa, știi, cumva ne întoarcem la ce ai zis, că de bază, de haina aia cu care am fost învățat și obligat într-un fel sau altul să o purtăm, și cred că m-am tot gândit și eu că de unde vine ideea asta, poate și un pic de râcă între femei, de a nu ne susține între noi. Și îmi dau seama că încă din copilărie, cel puțin mie mi se zicea că, aoleu, păi dacă tu nu te comporți nu știu ce, o să-ți fure altcineva partenerul, iubitul. Dacă tu nu știi, cumva mesaje de astea în care tot timpul trebuia să fie o competiție, unii împotriva altora, și bărbați și femei deopotrivă, și prea puțin
pe colaborare și pe puterea lui împreună și cum putem să creștem frumos, că așa cum zici și tu, cred că dacă, ok, un pic de o doză de competiție sănătoasă, cred că prinde bine, dar dacă ne creștem calitatea materialelor pe care le livrăm, serviciilor și așa mai departe, toată lumea are de câștigat. Și noi creștem ca oameni și clienții noștri beneficiază și lumea și planeta asta are parte de lucruri mai bune. Da. Cred că de multe ori succesul altei femei, că ne întoarcem la discuția noastră de azi, succesul altei femei poate să inhibe o altă femeie. Și nu vorbesc doar de ideea de competiție, ci păi ea a zis ce era de zis. Ea mi-a furat șansa, mi-a furat oportunitatea, mi-a furat, nici nu ne cunoaștem, suntem doi străini de pe internet, dar îmi trăiește viața. A primit ea premiul X sau a primit ea recunoașterea meritelor, dar și eu fac, drept pentru care nu mai fac nimic. Știi că îmi spuneai că, ok, care sunt greșelile, care sunt frânele de mână trase. Păi dacă altcineva este recunoscut pentru ceva ce și eu fac, atunci nu mai fac nimic. Mă supăr, îmi iau jucăriile și spun că businessul nu este pentru mine. Antreprenoriatul în România nu se poate face. Adică dăm această sentință pentru că avem acest layer emoțional, știi, care îmbracă. Și eu zic exact de ideea aceea că succesul altei femei ne muțește, ne inhibă, ne contractă. O să stau în liniște, nu o să mai zic nimic. E foarte trist. Sunt de acord cu ce ai spus tu, că un pic de competiție este necesară, dar la modul acela, competiție sportivă, de dragul jocului. Wow, uite, cineva a făcut un podcast care se întoarce după soare. Hai să-l fac și eu să se întoarcă, nu știu, după lună, după stele. Dar de drag, nu îi fac în contră, îi fac așa de supărare, ci și eu aș putea să scot ceva bun din mine, nu mai bun decât ea, ci mai bun decât versiunea mea de azi. Atât de tot. Da. Asta ar fi. Un lucru pe care l-am mai observat eu la mine, că pot să judec doar experiența mea, și chiar eram curioasă dacă ai întâlnit asta și la clientele tale. Măi, e treaba asta cu banii și cu cerutul banilor și cu nici nu știu dacă curaj e cuvântul corect sau mai degrabă de a te respecta pe tine și a-ți prețui munca ta suficient de mult încât să pui un preț corect și pentru tine și poate și pentru ceilalți, pentru că știu că putem să intrăm într-o poveste complet paralelă, că am văzut niște sume de zeci de mii de euro și mă întreb, oh my god, de unde și până unde ați ajuns la suma respectivă. Dar observ și la alte prietene de ale mele antreprenori sau, mă rog, în zona de freelancing, că ne e foarte, foarte greu să ne vindem. În cazul clientelor tale, cum e? Ai observat partea asta? Evident, sigur că da, sigur că da. Și nu doar la cliente, și la prietene, colege de industrie. Ce crezi, că eu n-am trecut pe poteca aia? Bineînțeles că da, pentru că înainte, când aveam o umbrelă, nu a unei companii internaționale, sigur că aveam și o parte de business development, dar ușa se deschidea altfel, pentru că nu eram doar Bianca Gheorghescu, eram Bianca Gheorghescu de la XYZ. Și se deschidea ușa altfel. Ori când am devenit Bianca Gheorghescu, punct, sau Bianca Zen Consulting, ok, bun. Deci eu sunt și departamentul de vânzări, eu sunt și departamentul de marketing și doamna de la curățenie, eu le fac pe toate, clar. Cu siguranță am observat asta și o observ și uneori mă înduioșează și mă supăr așa să văd că, și știu de unde vine, adică sunt mai multe, sigur, sunt mai multe surse, dar câteodată știi ce se mai întâmplă, Petruța? Este acea supra-responsabilizare. Știi, când noi devenim responsabile pentru clientul nostru, mama lui, bunica și așa mai departe și zicem, păi eu nu pot să îi spun onorariul X, că poate nu are să-mi dea. Adică ne îngrijim și de finanțele omului, în loc să ne îngrijim de ale noastre. Dar eu nu pot să mă nișez, că dacă mă nișez, întorc spatele oamenilor. Dar eu nu pot. Asta e o supra-responsabilizare. Nimeni nu ți-a cerut asta. Tu pune prețul corect
pentru tine și prețul corect prin care poți să-l privești în ochi pe clientul tău și să spui atâta costă pentru că atâta valorează. Atâta tot. Și știu că e mai ușor de zis și mai greu de făcut, dar e un mușchi care se antrenează și bine ar fi că mai e, uite aici se mai pune o ramură. Este această, nici nu știu cum să-i spun, nu fluiditate, inconsecvență. Știi, atunci când nu-ți cunoști cifrele, dar nici nu vrei să începi să te pricepi. Știi, când există acest analfabetism financiar, nu știu dacă am scornit acum un termen, când efectiv nu ai fluența, cum o ai în engleză-franceză, nu ai fluență financiară și nici nu vrei, spui nu, pe mine banii nu mă interesează, eu vreau doar să-mi fac munca. Da, dar atunci rămâi un specialist toată viața, eventual mai bine lucrează sub umbrela al cuiva, pentru că îi furi șansa business-ului tău de a avea și un proprietar de business sau un CEO sau un manager. Știi? Îi furi șansa. Da. Și de asta de foarte multe ori punem prețuri mult mai mici la modul păi nu cred că o să vină nimeni. Serviciul meu valorează, nu știu, 500 de euro, dar o să pun 100 pentru că aceasta este cum să zic, nu știu, o încercare de a-i convinge pe oameni totuși să lucreze cu mine dacă dau așa niște prețuri foarte, foarte mici și după aia îi se convin că sunt bună și după aia... Dar nu-i corect față de nimeni, sincer. Cumva insist pe a deveni fluente financiar. Nu știi? Citești pe internet, vorbești cu o contabilă, îmi scrieți mie, scrieți Petruței, de undeva vine ajutor, dar să fim curioase și să spunem, măi, da, vreau să mă pricep la bani. Și, Doamne, că dacă mergeți la Mega Image sau mergeți la Carrefour în fiecare weekend și vă faceți cumpărăturile și aveți bani suficient și să plătiți întreținerea și să vă luați ceva frumos și să ieșiți la restaurant, vă pricepeți la cifre. Credeți-mă, vă pricepeți. Vă spun de pe acum. Da. La fix, că chiar ieri povesteam și eu despre asta pe stories, că și eu sunt într-un proces de a mă împrieteni cu cifrele și trebuie să recunosc că am observat o chestie foarte sneaky. Că zici așa, păi da, pentru mine nu contează banii, pentru mine contează impactul. Dar, dacă nu ai bani, sincer, adică dau exemplul meu, m-a trimis așa într-o spirală de asta de surviving, în care foarte stresată, eram, Doamne, cu ce mai plătesc chiria luna viitoare, tarara. Era bine pentru toată lumea din afară, da, clienți fericiți, colaboratori împăcați, bun, mai puțin eu, cea care cumva, cel puțin deocamdată, de la mine și în cazul parentul și de la Dragoș, ar trebui să izvorască ideile, să izvorască pasiunea. Și nu prea au cum să izvorască dintr-un lac secat, care nu mai are ce să ofere. Și atunci treaba asta cu împrietenirea cu numerele, cu fluența financiară, mi se pare atât de importantă și știu că tu povestești mereu și în sesiunea pe care am avut-o noi, că eu am fost clienta Biancăi. M-a pus Bianca să-mi fac așa un Dexter și așa se numește mai Dexter spreadsheet în care îmi țin evidența numerelor. Și profit de tema asta ca să fac așa un pic tranziția spre o altă întrebare. Pentru că eu am asociat nume. Bine, pe de parte că mi-e frică să mă uit la ele, că dacă, știi, poate zic o poveste este care un bau-bau. E un bau-bau acolo. Dar pe de altă parte și pentru că am asociat foarte mult cu zona asta masculină. Că bărbații se uită la numere, bărbații au structură, eu nu. I rebel against everyone și o să fac cum vreau eu. Și cred că și cumva un alt lucru pe care am încercat eu să-l fac apropo de haina de care menționai tu, e să mă duc mult în modelele masculine pe care le vedeam, atât ca și stil de lucru, poate și ca stil de a se gândi la afacere. Mă gândeam, poate eu am o viziune foarte mică, uite, X, Y, Z, vreau să fac 100 de milioane de euro, să-și crească imperiul în state, eu, așa micuțucă.
Dar așa pe parcurs mi-am dat seama că stai un picuț, că modul în care funcționez eu poate că e altul, viziunea mea poate că e alta. Și vreau să te întreb aici, care crezi tu că sunt, pentru femeile care poate se blochează în a replica niște modele, care crezi tu că sunt totuși aturile pe care le aduce o femeie într-un business? Îmi place întrebarea asta mult de tot și hai să facem lumină. Și în mine, și în Petruța, și în voi, dragile noastre, rezidă două energii. Și energie masculină și energie feminină. Extremele La bărbați la fel. și la bărbați la fel. Da. Sigur, sigur. Și, cum să spun, extremele în viață sunt periculoase. Adică nici nu e bine să te duci doar pe partea feminină și să dai la o parte partea masculină, pentru că ea există cu un scop acolo. Și atunci eu mă gândesc, sunt situații în care eu am nevoie de această energie masculină. Și energia masculină se traduce cam așa. Să fii structurat, să fie clar lucrurile, da, cum le-ai de făcut, să fii focusată pe ce ai de făcut. Uneori să fii prima care inventează ceva, care pune ceva într-o altă lumină. Nu e rău să fii prima. Mie îmi place ideea asta, să fiu prima care își pune steagul creativ undeva. Nu este contra cuiva, este pentru mine, este de bucuria de a fi creativă și de a fi în mișcare, pentru că un antreprenor este un făuritor de posibil, nu? Se gândește ce soluții nu există, le creez eu, le inventez eu. Și asta e partea masculină. Partea masculină ne ajută, sau energia masculină ne ajută foarte mult când avem discuțiile acelea complicate, care înțeapă un pic, dar e bine să spunem lucrurilor pe nume, că s-ar putea, dacă discutăm numai din energia aia feminină, în care, da, te înțeleg, dar s-ar putea să facem o defavoare și un deserviciu business-ului nostru, implicit și nouă. Deci să nu dăm la o parte partea aceasta, energia masculină. Energia feminină este atot cuprinzătoare la modul că vreau să le fie bine și clienților mei, vreau să-mi fie bine și mie, și membrilor echipei, și furnizorilor, doamna de la contabilitate, mai știu eu cine. Vreau să le fie bine tuturor. Și atunci această energie ne va fi de super mare folos atunci când facem ceva creativ, punem un live în mișcare, facem un carusel, facem o postare, un blog, un podcast. Este foarte bună. Dar când aduci tot femininul acesta într-o discuție de business în care ar trebui poate să negociezi niște termeni, nu? Sau, nu știu, un termen de plată. Dacă tu atunci facem cum vrei tu, cum îți e ție mai bine, păi acest doar cum ți-e celuilalt mai bine. Sau nu vi s-a întâmplat într-o discuție din asta de, să zicem, discovery call, în care tu ai povestit cu ce te ocupi, cum poți să-l ajuți pe client, ce rezultate poți să-i aduci împreună cu el, dacă nu îi aduci singur, și apoi spui, bine, păi mă sun tu când vrei, da, e regulă, știi, distanțarea aia, ca și cum să nu forțăm omul. Sigur că nu-l forțăm, nu-l strângem cu ușa, nu-l alergăm, dar hai să punem un termen. Este în regulă dacă ne auzim în, nu știu, 2 zile, 3 zile, săptămâna viitoare, că totuși să pui o punte, pentru că altfel totul rămâne așa. Păi am crezut că mă sună el. Păi am crezut că, păi da, dar în business zonele astea de gri sunt super periculoase. Am răspuns la întrebare, oare? Da. Și mă gândeam că s-ar putea să vină și cel puțin în cazul meu, pentru că și eu mi-am creat așa un personaj, trebuie să recunosc. M-am gândit la un simbol care să reprezinte pentru mine un pic mai mult latura masculină sau mai degrabă pragmatismul, groundedness-ul ăsta, nu știu dacă există cuvântul, la care să mă raportez în momentul în care, băi, știu că, ok, uite, stau dreaptă, mă înfic cu picioarele în principiile mele, avem discuția asta, chiar dacă e mai dificilă și nu-i comodă, tocmai pentru că și eu, în ultima perioadă, mersesem foarte mult în extrema feminină. Și atunci, da, sigur, facem cum vrei tu, dururu, și, cum ziceam și înainte, ajunsesem în lacul secătuit, tocmai pentru că nu am preluat frâiele. Și atunci am zis eu că, ok, pentru mine, Xena, dacă vă mai amintiți, e simbolul ăsta de drjenie, de hotărâre. Și de fiecare dată când urmează să am o discuție, sau uite, când fac Dexter sheet-ul de care povesteam,
Zic ok, Petruța, acum intrăm în zona de Xena, canalizăm acea energie și ne focusăm pe zona asta. Și cred că un pic dificultatea din a îmbrățișa și latura asta masculină, cel puțin în cazul meu, a venit și din cum primesc femeile eticheta. Când ești pragmatică, ești bossy sau ești bitchy. Versus în cazul bărbaților, când așa trebuie să fie, că așa sunt ei. Și atunci, nevrând să fii asociat cu o etichetă pe care o percep sau eu o percep ca fiind negativă, m-am îndepărtat din energia asta, ca să zic așa. Dar cum ai zis și tu, ambele aduse împreună, că altfel cam greuț. Știi că s-a făcut odată un studiu, n-aș ști să vă citez cine, cum, că am citit la studii și la, mă rog. Ideea este că s-a făcut un studiu pe corporate, din care a reieșit așa, pe un anumit eșantion, da? Că femeile pot fi fie respectate, fie plăcute. Fie respectate, fie plăcute. Cu alte cuvinte, pot să fiu bună la ceea ce fac și oamenii să mă respecte pentru asta, cu plăcutul mai puțin. She's a bitch, she's bossy, she's nu știu cum. Am să o în engleză ca să nu zic în român. Bun. La bărbați, vine șeful, trântește ușa, țipa, lasă-l, e băiat bun, a avut o zi proastă. Apropo de etichete, și culmea, și doamnele coparticipă la asta și spun, da, vai ce rea este, femeile tot timpul sunt rele. Iar el, șeful, dacă vine și face un tantrum pe acolo, e băiat bun, dar a avut o zi proastă. Nu i-a pornit mașina de dimineață. Găsim scuze. Pentru că vrem să fim în zona de plăcut. Și uite, apropo de că spuneam de greșelile, piedicile care pot apărea în calea noastră. Asta este ceva ce observ frecvent la clientele mele. Vor să fie plăcute. Tânjim după a fi plăcute. Drept pentru care pun prețuri care să nu supere, să nu deranjeze. Mă văd cu clientul la ora 6 seara sau 4 dimineața, că e pe ora Americii. Fac tot felul de jumbușlucuri și contorsionări ca să fiu plăcută. Pentru că mi-e frică ca cineva să-mi spună nu lucrez cu tine pentru că, nu știu, ești dură sau spui adevărul în față sau nu pui sirop și dantelă. Și atunci mergem în direcția asta de un risc. E un risc foarte mare. Eu prefer, îți spun foarte sincer, m-am asumat de la început, cel puțin în al doilea business, da? Așa, businessul acesta, eu prefer să fiu respectată. De plăcut, slavă cerului, mă plac prietenii mei, mă place soțul, motanul, copilul, Doamne ajută, mergem înainte. Că mă mai plac și clienții mei, e un bonus. Dar aș prefera să mă respecte. Asta e. Da, și apropo de frica asta, am văzut că a scris și Mihaela ceva și cumva că dacă nu ești plăcut înseamnă că poate nu o să vină oamenii la tine și nu o să ai clienți. Experiența și a mea personală cu tine, Bianca, când îmi căutam eu un consultant, nici nu mai știu dacă ți-am zis asta, povestisem cu cineva care avea prețul pe oră mai mic ca tine. Și în momentul respectiv chiar nu eram, știu că ți-am zis și la telefon, că nu eram neapărat în poziția în care să pot să-mi asum ceva pe termen lung, dar ceva din energia ta pe mine m-a convins să prefer să plătesc mai mult și să am sesiunile cu tine. Și ce vreau să zic cu asta e că cred că cumva modul în care suntem ca persoane, autenticitatea asta pe care o tot propovăduim, e cel mai bun filtru pentru oamenii pe care îi atragem. Adică da, ne putem face și eu am că mă enervez numai când mă gândesc. Am avut o experiență trecută în care la fel m-am făcut mic, preț mic, sigur, îți răspund și la 12 noapte și la 1 noapte și la 4 dimineața, dacă e cazul. Și normal că nu a fost clientul potrivit pentru mine și m-a secătuit și pe mine și nici colaborarea nu a funcționat pentru că îmi încălca anumite limite pe care eu nu le-am comunicat și intră așa într-un cerc vicios. Dar dacă reușești să te lași acolo, să-ți setezi tu niște limite foarte clare ale tale, mi se pare că mult mai ușor vin oamenii aia poate potriviți, de care ți-e mai mare dragul să lucrezi. Ia să vedem ce a zis
zis Cristina. Pe Chris o ocupăm. Da, Chris. Cred că la mine declicul a fost când mi-am dat seama că mi se spune foarte des, vai, ce drăguță ești, și eram like, ok, sunt drăguță, sunt plăcută, but I also mean business. Și Mihaela zice și până la urmă nici noi nu vrem să colaborăm cu oricine, așa e. Colaborarea trebuie să fie productivă de ambele părți. Așa e, absolut. Bianca, menționai de că te place soțul tău, fetița ta. E o drăguță, Zara, mai văd și eu așa când o pui pe Instagram. Și fix asta voiam să te întreb. Rol de mamă, soție, fiică, prietenă, business owner, cum Dumnezeu le gestionezi pe toate? Câteodată mai bine, câteodată mai puțin bine. Am avut niște realizări în ultimele, nu știu, ultimul an jumate. Da, uite, aici o să fac o acoladă. Fiecare dintre noi, sigur, suntem structurate într-un anumit fel și mă leg de ceva ce ai spus tu, că cum Dumnezeu să fii vizionară când lucrezi dintr-o stare de supraviețuire. Ce mai îmi rămâne și mie după ce am plătit pe toată lumea, mi-am plătit toate facturile, mie ce mi-a rămas din business-ul ăsta? Eu ce înțeleg din el, financiar vorbind? Că poate satisfacția intelectuală sau creativă este sky high. Da, financiar mie îmi rămâne ceva. Pot să trec strada, pot să plec într-o vacanță, pot să-mi cumpăr ceva, nu știu, un laptop dacă crapă sau alte lucruri și alte lucruri care îmi fac plăcere. Și cred că ce e important aici de zis este că ceva ce a funcționat la mine, fiecare dintre noi cred că avem o cifră care ne ajută să ne simțim în siguranță. Pentru mine este compusă din 4 cifre, vă spun de pe acum în euro. Așa este, dar poate pentru altcineva este compusă din 6 cifre sau 7 sau din 3, chiar nu contează. Ce am făcut eu, Petruța dragă, odată ce mi-a picat vălul acesta, că da, sunt și departamentul de vânzări, sunt și departamentul de marketing, a fost să mă duc cât mai repede înspre acea cifră care mă face să mă simt în siguranță și să o ating, ca să mă liniștesc, să-mi liniștesc motoarele, să pot să iau pauze fără să mă să fac penitență că vai, de ce am respirat o secundă, de ce mi-am luat o vacanță, de ce n-am muncit astăzi să-mi sară capacele. Asta m-a ajutat pe mine. Poate la voi nu funcționează, dar cu cât am ajuns mai repede la acea cifră, am și depășit-o, că n-am rămas la ea, am început să respir. Am început să respir, să mă gândesc la proiecte creative pe care le fac de dragul ideilor. Nu știu dacă vor fi monetizabile sau nu, dar mi-am cumpărat, mai bine zis, că cu bani, mi-am cumpărat dreptul de a face idei de dragul ideilor, pentru că sunt safe. S-ar putea ca și pentru voi să funcționeze asta și să fiți sincere, pentru mine, ca să mă simt bine. Asta, ok, deci atunci hai să intrăm un pic în energia aceea masculină și să mergem focusat pe ce avem de vândut, ce avem de prezentat, ce avem de oferit clienților, nu știu, de a oferi șanse de a plăti eșalonat, adică fiți creative, gândiți-vă la mai multe resurse, astfel încât să ajungeți cât mai repede să ieșiți din modul de struggle and survival. Că tare urât. Foarte urât. Și uite, dacă îmi permiți, Bianca, construim pe ideea asta 3 cifre sau 4 pe care le-am zis și la Creator săptămâna trecută și pe care le-am învățat de la Alexandra Petrache, care și le-am învățat de la altcineva la rândul ei, că uite, apropo de colaborare, totul e așa un domino effect, e să-ți calculezi care este cifra ta de supraviețuire, adică aia super basic, chirie, mâncare, telefon, that's it. Apoi să-ți calculezi care este cifra de bunăstare, on top of cifra asta de supraviețuire, să adaugi, băi, nu știu, mi-ar plăcea să merg la terapie, de exemplu, sau să merg la sală, mici plăceri. Apoi, parcă era cifra de libertate financiară, ok, 20 de ani, dacă îmi mențin cheltuielile la suma de, nu știu, zicem, 5.000 de lei, trebuie
strâng atâția bani sau să investesc atâția bani. Și mai era a patra categorie de cifra de bogăție, adică ceva care să-ți permite, uite cum e în cazul tău, să-i lași o moștenire zare, ca ea să nu aibă un punct de start de la 0 sau de la -1. Mi s-au părut niște concepte foarte faine care și mie una mi-au adus un pic mai multă claritate și parcă, apropo de stabilit prețuri și zis sume, te ancorează un pic mai mult, că îți dai seama că stai un picuț, că dacă eu nici măcar nu pot să-mi acopăr chiria din chestia asta, ce fac? Adică dacă nu mai ai nici măcar alte surse. Da. Ce concepte interesante și uite, intuitiv, pentru că suntem conectați la aceeași sursă, vezi, există o perspectivă similară. Eu nu m-am gândit așa pe layere. Când m-am gândit la partea de siguranță, să zicem că m-am dus ușor înspre bogăție, știi, apropo de cum, adică plătim, fundația e asigurată, mici plăceri și hai să mușcăm un pic și din extra, dar tare bine se simte și iei alte decizii. Cu cine lucrezi? Mai vreau să spun ceva apropo de această autoresponsabilizare, când te gândești nu cer prețul X, că supăr clientul, se supără pe mine și a plecat și le mai zice la 2-3 și pleacă și ei. Și aici cred că e foarte important de văzut un pic, noi nu ne-am cumpărat lucruri pe care nu ni le-am permis. Uite că tocmai ce-ai dat exemplu, că noi două, când ne-am cunoscut acum vreo 3 ani, cred că am întâlnit 3-4 ani, la fel, era poate un sezon economic mai de contracție și cu toate astea ai făcut tot ce a ținut de tine, eu am făcut tot ce a ținut de mine, să putem să ne oferim șansa de a lucra împreună. De câte ori nu am investit în lucruri pe care poate nu mi le permiteam, sau o vacanță, sau o experiență, dar am făcut cumva, pentru că aveam, știți, banii au nevoie de o hartă, au nevoie de o destinație. Și când spui, măi, uite, vreau să fac 3.000 de euro ca să merg în locul X, se fac bani, pentru că tu știi exact ce urmează să faci cu ei. Așa când, aș vrea să am un venit financiar decent. Ce înseamnă decent? Ce înseamnă decent pentru Ana? Sigur că înseamnă decent pentru Maria, sau pentru Bianca, sau pentru Petruța. Și aici e important să fiți sincere atunci când vă faceți aceste socoteli. Măi, eu aș trăi bine dacă aș avea 10.000 de euro. Perfect. Pot să-i fac? Mai întâi pot să fac 1.000, după aia 2, după aia 3, după aia 4, ajungem noi și la 10.000. Mai e o greșeală și știu că nu are legătură cu nicio întrebare, dar mi-a venit acum, știi, ca popcornul. Poc. O greșeală, un obstacol, o frână de mână. Ce mi se pare că văd des la antreprenoare este nerăbdarea. Guilty as charged. Da, și eu sunt la fel. Nerăbdarea rezultatelor și ceva de care eu nu mă fac vinovată este disprețul față de cifrele mici. Prima factură, primul onorariu, primul client, primul follower, prima, nu știu, descărcare de podcast. Observ disprețul. Păi nu, eu vreau de la 1 la 1000 să sar așa peste noapte. Unde în viața asta ați văzut voi că un copac înflorește după ce l-ai sădit, gata, are și fructe? Unde există asta? Nu există. Pe internet? Da, sigur, pe internet e o pastilă magică și mâine ești milionar. Nu știați? Da, sigur, facem și asta. În viața reală, să coborâm un pic picioarele pe pământ, avem nevoie de răbdare. Avem nevoie de primul client care are încredere în noi, al doilea, al treilea, al patrulea și tot așa, ca să ajungem la cifrele pe care ni le dorim. Și disprețul acesta, ai 10 followers? Păi da, 10 followers, lucrez cu ei toată luna. Care este problema? Exact. Adică, haideți să fim sinceri cu cifrele și să ne uităm un pic altfel la ele, să zic așa. Exact. Uite, zice și Cristina că ce insights fain. Chiar și eu ieri am postat tot așa niște screenshot-uri cu numere. Da. Și apoi am făcut follow-up cu capcanele în care picăm, în care, ok, o să vin eu și o să arăt că parentul are 10.500 de conturi. Dar asta e doar o parte din poveste. Câți dintre oamenii ăia sunt activi sau nu? Câți pleacă, câți dezactivează, cât e engagement, Adică sunt niște elemente sau creșteri de 800%, că am văzut că asta se mai practică. De la cât? De la 1? Și nu, again, nu înseamnă că, cum ziceai și tu,
numerele mici nu sunt valoroase, înseamnă doar că picăm în capcana asta, eu am picat, maxim, în iluzia asta a social media-ului, în care dacă nu ai, cum ziceam și el pe story, mi se pare că s-a înlocuit treaba aia cu spune-mi cât pământ ai ca să zic cât valorezi, cu spune-mi câți followers ai ca să zic cât valorezi. Și atunci picăm în capcana asta a numerelor mari, mari, cât mai mari, peste tot. Doamne, dacă ai putea să ai 10 platforme cu sute și milioane de followers, cu valoarea noastră de sine. Sau cu valoarea, nu știu, poate brandului companiei pe care o creezi. Când colo e foarte dovedit și, sincer, tu pentru mine ai fost un model din punctul ăsta de vedere, că nu trebuie să ai nu știu câte sute de mii ca să ai clienți. Și ca să ajungi la o, cum ziceai tu, la cifra ta de bunăstare și să duci o viață foarte faină și echilibrată, care poate, dar bine, e cu asterixul, care poate e mai faină decât a celui care are, nu știu, 25 de milioane de followers pe Instagram și care poate nici nu convertește la fel de bine. Da. Ce vreau să zic e să ne uităm un pic la tot contextul și să nu ne mai lăsăm așa păcăliți de niște numere aruncate acolo care nu spun întreaga poveste, ci care sunt folosite doar ca să te hucuiască, să te atragă să cumperi niște rețete magice care, Doamne, că nu există. Știm că nu există. Da. Uite, acolo mi se pare energia masculină toxică. Acele modele prin care tot timpul trebuie să fie mai mult. Niciodată nu e suficient. Acea gaură neagră. Ai 10 vânzări? Te învăț eu să faci 100. Ai 100 de vânzări? Peste noapte însutim. Dar eu nu vreau tot timpul mai mult, pentru că în viața mea nu încape tot timpul mai mult. Pentru că mai multul acela s-ar putea să mă ia de la familia mea, s-ar putea să lucrez non-stop și Zara să vadă o mamă doar prin ecrane. Nu-mi doresc asta, sorry. Nu vreau să măresc cu 10.000 de oameni, eu nu pot să deservez 10.000 de clienți. Să nu mai beau apă, să nu mănânc, să nu plec într-o vacanță. Real. Și când aveam business-ul celălalt, care era cu produse, nu puteam să vând la milioane, pentru că totul era făcut manual. Doar să fi angajat 4 roboți, nu știu, habar n-am, să facă brățările alea, că nu aveai cum fizic să deservești 1.000.000 de clienți. Și atunci, gândiți-vă cum mai multul ăsta încape în viața voastră. Vreau mai mulți clienți. Ce înseamnă mai mulți? 2, 3, 5, 400? Ai timp de toți? Nu. Păi atunci, da. Zic eu. Da. Se potrivește asta cu stilul de viață pe care îl vrei? Pentru că ce am mai observat eu e că se pune foarte mult semnul ăsta de egalitate între dacă nu vrei mai mult, înseamnă că nu e suficient de ambițios. Înseamnă că de fapt te faci mic și tu ascunzi că de fapt vrei să fii foarte mare. Adică sunt tot felul de tertipuri de astea care ating acolo niște butoane, pentru că cred că mai ales în România și ținând cont de regimul în care au fost crescuți ai noștri și cum s-au dus lucrurile pe mai departe, rana asta de not enough e foarte prezentă în noi toți. Și atunci cu un marketing care atinge butonul, e perfect. Bun, Bianca, să trecem rapiduț, că cred că imediat ne apropiem de o oră și nu știu cât de mult mai poți să stai nici tu. Zi-ne un pic cum faci tu lucrurile, și anume, că tot vorbeam de numere și vânzare și așa mai departe. Pe de parte, ce servicii oferi tu acum și cum ai stabilit prețul pentru ele? Bun. Am început cu servicii de consultanță one-to-one, nu cu pachete, de ședințe individuale și mi-am setat exact prețul cu niște ochelari de cal, fără să mă uit nici în stânga, nici în dreapta la cât câștigă un consultant de business. Pentru că eu nu știu viața, nu știu contextul, nu știu mintea, nu știu capacitatea, nu știu cu ce oameni a lucrat. Și atunci mi-am setat ceva de care să nu-mi fie rușine, să mă uit în ochii clientului meu și să mă uit sub masă, să mă roșesc, să-mi tremură vocea. Așa mi-am setat. Pur intuitiv. Da, stau în picioare, ăsta este onorariul meu. Și am crescut gradual. Dacă vreți să mă întrebați, eu vă și spun din casă, că așa de mult îmi place să dau. Eu am început în 2019, o ședință de consultanță costa 250 de lei. Astăzi costă 200 de euro.
That's it. Dar nu am, și vorbim, deci 2019, suntem în 2024. Eu am crescut gradual, nu peste noapte. Și de ce am crescut gradual? Pentru că clienții mi-au spus, hei, vezi că dai mult prea mult, da, așa, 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 încet, încet. Dar nu doar ce au spus clienții, eu m-am simțit bine cu mine însă văzând rezultatele clientelor mele. Acolo-i certitudinea. Că așa sigur că da, pot să vin și să spun, vreți să stați de vorbă cu mine? 5.000 de euro. Da, poate într-o lume ideală, poate atâta valorează o oră din viața mea, nu știu, poate. Dar hai să păstrăm un pic simțul proporțiilor și să revenim un pic cu picioarele pe pământ. Da, trăim în România, asta este. Și am clienți și funcționează așa, gradual, văzând rezultatele, văzând transformarea. De acolo mi-au certitudine. Nu din ce visez noaptea, din ce îmi spun oamenii și ce văd eu că înflorește sub ochii mei. Apoi, după 2019, în care v-am zis, am început cu one-to-one-uri, am început să testez cum e treaba cu programele de grup. Și am trecut prin toate experiențele, de la a veni un om. Asta e, a venit un om. Ceilalți nu au mai ajuns. Nu contează. Până a avea aceste că așa îmi place mie să lucrez cu microgrupe, 10-20 de persoane. În timp am diversificat. Dar ce este important? Fie că aveți produse, fie că aveți servicii, mereu o ureche trebuie să fie la vocea clienților voștri, nu toxic la modul clientul nostru, stăpânul nostru. Nu, clientul nostru, partenerul nostru. Cum pot eu să-ți fac viața mai ușoară? Cum pot eu să merg o bucată lungă de drum cu tine? Prin ce trebuie să trecem, ce competențe mai trebuie să rafinez ca să mergem această bucată de drum. Și deci după workshop-uri și masterclass-uri am trecut la un program de mastermind pe care îl iubesc, pe toți îl știe, Business Sisterhood, este sufletul meu acolo 100% și e practic un program de mastermind hibrid în care, de ce zic că e hibrid? Eu consider comunitatea absolut, familia mea de business. Și bune și rele le punem pe masă. Dar, uite, mai e o chestie, Petruța, spune-mi dacă ai observat asta și le invit și pe prietenele noastre să ne spună. Ați observat că femeile între ele, o să zic despre noi, femeile își oferă foarte mult sprijin emoțional, dar mai puțin practic. Adică, dacă tu, Petruța, îmi scrii, măi, Bianca, astăzi nu m-am simțit bine, uite, așa și așa. Da, ce rău îmi pare și eu am fost răcită. Practic, să spui omului cu ce pot să te ajut. Ai ceva de lansat, dau și eu un share. Cum pot să te susțin? Pot să te recomand cuiva? Pot să-ți fac o introducere la un alt podcaster? Pot să îi spun cuiva, uite, lucrează cu Petruța, că vezi că e foarte bună pe asta. Doamnelor, haideți să ne oferim ajutor practic. Am zis de Business Sisterhood și de asta mi s-a dus mintea spre ajutor practic. Pentru că este foarte important. De ce să nu circule banii între noi? De ce să nu lucrăm împreună? Unde mănâncă 2 persoane, pot mânca și 3. Nu pierdem nimic. Se face masa mai mare și mai frumoasă. Dacă mie la ușa mea ar veni un client și eu aș ști că nu am cum să-l ajut, pentru că nevoia lui depășește competența mea sau are nevoie de un alt tip de specialist, credeți că vreodată voi ezita să-i scriu unei prietene în care am încredere și știu că e super profesionist, să-i spui, ia tu contractul ăsta, că nu e câștigat de mine. Este doar un om care are încredere în mine, dar eu am încredere în tine, Petruța, îl trimit la tine. Și n-am nevoie să-mi dai 5 lei sau o floare sau o masă în oraș. De ce o fac? Pentru că cred în tine. Punct. That's it. Oh, ce drăguțite! Ai creat un val de reacții faine, drept dovadă, probabil că și fetele simt același lucru. Trebuie să recunosc că și eu. Sprijin emoțional, super, dar asta mai pe practic, un pic mai dificil de obținut. Cel puțin până acum un an, să zicem, un pic lucrurile se mai schimbă și în cazul meu. Fac un pic de paranteză, Bianca, aveam altă întrebare aici pentru tine pregătită, dar mi-a sunat aia cu a venit un om care se leagă de ce ziceai cu numerele mici și eram curioasă să te întreb cum ai gestionat să apară un singur om la poate un program, un workshop pe care l-ai făcut, cum de nu, știi, mă gândesc că ego-ul meu s-ar fi aricit și ar fi zis, aoleu, nu ești în stare de nimic,
sigur nu-i bun program, adică mi s-ar fi activat toate vocile alea adormite și împrumutate de pe cine știe unde. În cazul tău, cum a fost? Cum te uiți la povestea asta? Păi, vă dau un pic de context. Era un workshop la biroul meu fizic. Deci am printat workbook-uri, am cumpărat flori, mâncare, să fie pe bogăție, nu? Să fie frumos. S-au înscris mai multe persoane și am mai povestit asta la un moment dat. Peste noapte cuiva i s-a îmbolnăvit copilașul, a făcut febră, deci clar n-a mai putut să vină și cuiva i s-a stricat mașina. Așa, nu știu celelalte detalii, dar mi-au rămas că era o mamă și o prietenă în sfârșit. Și a apărut Violeta, că pot să-i dau și numele, a apărut în biroul meu și a spus, uite, Violeta, vom fi noi două. Ești de acord să-ți ofer o experiență VIP? Doar noi două. Un workshop pentru un om. Ești de acord sau vrei să-ți returnezi banii? Adică foarte simplu. Și am zis, sunt singură, perfect. Descurcim afacerea mea. De asta zic că contează și cum te poziționezi. O vezi ca pe un eșec? Vai, ce mi s-a întâmplat mie, oamenii ăștia răi n-au mai apărut și așa mai departe. Sau îi oferi clientului o experiență VIP. Și chiar recent am avut o colaborare cu una dintre prietenele noastre și la fel i-am zis și ea e la fel ca mine. Și zis așa, vine un om, îl deservim, o experiență fantastică îi oferim. Un om, îl întrebăm dacă vrea banii înapoi sau dacă nu e. Și deci n-am avut, nu m-a ros îndoiala, oi fi bună, nu-i fi bună, pentru că imediat după, știi ce s-a întâmplat, au venit alegerile prezidențiale. Și eu mă gândeam, aș vrea să iasă lumea la vot. Doar că, eu nu sunt afiliată politic, nu lipesc un afiș pe undeva. Și mă gândeam, ce pot eu să ofer ca să invit lumea să voteze, cu cine vor da, să iasă la vot. Și mi-a venit ideea să ofer un workshop gratuit, cred că era pe ceva pe carieră, și am zis, am 5 scaune la masă, 6 cu al meu, pentru cine face o poză și mi-arată ștampila de votat, în ordinea așa, poți veni. Și să știți că am fost 7, pentru că cineva mi-a zis, dar și soțul a votat, poate să vină el. Și am venit și soțul. Și mi-a plăcut așa mult experiența, încât am zis, eu nu o să-mi refuz experiența asta de grup. O să fac până când o să-mi iasă, apropo de răbdare. Răbdarea legată de rezultate. Până când o să învăț ca oamenii, și o să învăț și pe ei, ca ei să mă asocieze și cu servicii de grup, deci nu doar sesiuni individuale. Că și aici, să știți, nu e că voi nu sunteți bune sau că cursul vostru nu e bun. Oamenii încă nu s-au obișnuit să înregistreze că Petruța ține și programe de grup. Au nevoie de un pic de timp, de aclimatizare. Nu vă dați bătute, rămâneți acolo. Hang in there. Ce drăguț. Și uite, construind pe asta, să-mi zici doar, te rog, dacă mai poți să stai. Da. Și nici nu mai tușesc, sunt fericită. Perfect. Construind un pic pe asta, nu știu dacă e doar impresia mea, cred că am văzut o postare recentă și la tine pe subiectul ăsta. Pare că suntem într-un punct, dacă auziți un minunat ietaj care plânge la ușă. O să-i deschid doar puțin, așa. Pare că suntem într-un punct în piață în care ceva se întâmplă, dar parcă lucrurile stau oarecum pe loc. Oamenii nu mai cumpără atât de mult. Mi se pare că suntem supra-saturați, eu una știu că sunt, supra-saturați de informații, nu mai pot duce, adică nu mai pot să mai citesc, să mai văd absolut nimic. Piața de IT văd că se transformă și sunt tot mai mulți programatori care își pun pe LinkedIn open to work, ceea ce înainte nu se întâmpla, veci pururi. Nu știu dacă doar la mine se vede așa, dar pare că suntem într-o situație destul de incertă care sunt sigură că creează foarte mult stres. Și vreau să te întreb dacă și tu sau clientele tale percepeți asta și dacă da, cum navigați, adică cum rămâi încă în business în perioade de genul ăsta? Da. Răspunsul mare la toate întrebările este da. Și să știi, dau din casă pentru că profit că este și Mihaela prezentă. Fix cu Mihaela am vorbit într-un episod care urmează să fie publicat din Women Got Power. O să apară fix despre bucățica asta. A plecat totul de la o postare de-a mea pe Instagram, o găsiți, care ține de market fatigue, da? Despre oboseala asta cronicizată. Și ușor, este simplu de explicat de fapt că în perioada 2020, perioada de lockdown, oamenii au consumat cantități
industriale de informații despre orice, de la a face pâine cu Maya, la a învăța o limbă străină pe Duolingo, la a își rafina skills-urile de business și așa mai departe. Doar că n-au apucat odată să le integreze și doi, să le pună în aplicare. Adică devenim aceste depozite informaționale. Duduim, suntem biblioteca din Alexandria, toți. Avem capul atâta. Da, ce aplicăm de acolo? Și bineînțeles că există acest underlayer sau acest curent, da, subcurent, în care oamenii spun nu mai pot, nu mai vreau să văd niciun webinar, niciun masterclass, nimic. Abort mission, nu văd, nu dau share, nu nimic. Și e de înțeles. În partea cealaltă, în gașca noastră de antreprenori, diversificare, pivotare. Pivotare nu la modul ăla complicat, ci la modul cum pot să le fiu aproape clienților mei care sunt într-o fază de oboseală cronică, de overwhelm, de frustrare că poate nu le ies anumite lucruri. Diversificați-vă portofoliu, simplificați acolo unde e de simplificat. În momentul de față nu simt din observațiile mele că oamenii sunt dispuși să investească în programe de 4, 5, 8, nu știu, săptămâni, luni și așa mai departe, pentru că este un angajament prea mare dintr-o stare de oboseală. Cum să iau eu decizia să fiu cu tine, chiar dacă am încredere și te respect ca profesionist, 6 luni de acum încolo sau până la finalul anului să fiu cu tine când eu am nevoie 2 luni să dorm, să nu mai aud nimic. Exact. Știi? Deci înțelegem asta. Dar tot trebuie să rămânem în picioare, nu? Și atunci diversificarea portofoliului înseamnă următorul lucru. Fie ne întoarcem la clienții mai vechi, cu care am lucrat acum 2 ani, 3 ani. Fie, dacă aveți produse, uniți anumite produse. Poate omul care cumpăra săpun vrea și un parfum sau un parfum de casă. Asociați produsele. Dacă nu le aveți voi, faceți un parteneriat cu un alt jucător din industrie. Un parteneriat din care să câștigați și unii și alții. Dacă lucrați în servicii, asociați-vă cu cineva, faceți un workshop împreună, un program. Adică soluții sunt. Și știți că v-am zis la începutul discuției că un antreprenor, o antreprenoare, este o făuritoare de posibil. Pentru noi, nici măcar în criză, nu este imposibil să făurim posibilul. Trebuie să ne gândim, doar să ne gândim, să ne odihnim un pic, să ne tragem sufletul, să nu intrăm în panic mode și să ne gândim, măi, da, cum trec eu, cum rămân în picioare? Și odată asta e cu diversificarea portofoliului, cu întoarcerea la clienții de dinainte, abordarea unui alt segment de piață, da? Cineva care este poate într-un stadiu, cum să zic, de început. Dacă ești business consultant și toată ziua faci planuri de business cât un top de hârtie, ia gândește-te, ai putea lucra cu cineva care acum cochetează cu ideea de a pleca din corporate și de a-și deschide o afacere? Poți să-i oferi consultanță și acolo? Adică poți să te duci la un alt stadiu al lui de dezvoltare. E același client, ideal, dar este la un alt nivel de evoluție. Și vă mai spun ceva, de muncă nu trebuie să ne fie rușine. Work is work. Am auzit asta din gura unei scenografe / regizoare și mi-a plăcut atât de mult. Work is work. Dacă știți să faceți traduceri, știți să faceți prăjituri, știți să coaseți o bluză, gândiți-vă întotdeauna if the shit hits the fan, din ce câștig bani și să nu vă fie rușine. Sunteți buni pe social media, captions, scrieți și oferiți servicii. Nu toate ofertele trebuie să fie publice. Nu toată lumea trebuie să știe toată viața voastră. Puteți să traduceți un film pe Netflix, că aveți abilități. E un contract care nu ține de viața business-ului vostru, ține de viața voastră individuală, personală, intimă. Da. Deci viitorul sună de controlat, dar putem să facem niște pași, să nu rămânem într-o zonă de lasă, vedem noi ce va fi și Dumnezeu cu mila cum om trece. Da, dar putem face niște pași de pe acum. Și un ultim punct pe care vreau să-l pun pe masă. Dacă astăzi vânzările au scăzut, mergeți pe vizibilitate. Inițiați discuții. Uite cum e discuția noastră de azi. Sporește vizibilitatea. Eu ating o parte în comunitatea ta, tu atingi o parte din comunitatea mea. Nici tu nu-mi furi mie nimic, nici eu nu-ți fur ție nimic, ci contribuim la binele
comunităților noastre și implicit și al nostru. Perfect, mulțumim tare mult, Bianca. Chiar o să stau și eu puțin pe ce ai zis, pentru că, într-adevăr, se vede și inclusiv și în parentul că, na, când vine vorba de părinți săraci, chiar că-s bombardați din absolut toate părțile și atunci e nevoie de un pic de suflu. Vreau să te mai întreb, să facem așa o mică dezbatere. O să zic întrebarea pe care am primit-o de la invitatul de dinainte și ușor, ușor ne apropiem de încheiere, ca să nu te țin foarte mult. Da, ține. Glumesc. O dilemă existențială pe care o am și eu și mă întreb câteodată dacă nu cumva eu pe mine mă pun într-o cutiuță, este fix asta, să folosim termenul de femeie antreprenor sau nu? Bun asta. Eu folosesc ca antreprenoare, dar nu mă deranjează. Adică, sigur, într-o lume ideală, când vom feminiza doctoră, doctoriță, astronaută, nu știu, habar n-am, antreprenoare, învățătoare, toate așa, da, sigur, da, eu nu m-aș împiedica de semantică. Adică nu îmi stă în gât nici să spun antreprenoare, nici să spun femeie antreprenor, că nu jignesc, adică nu e ceva... n-am despicat, sincer să fiu, eu n-am despicat. Eu spun antreprenoare că așa-mi bine, dar nu. Da. Da, că văzusem în discuția asta și era așa o polemică între, dar de ce trebuie să zicem femeie antreprenor, că nu zicem bărbat antreprenor și atunci să nu le mai alăturăm cumva din perspectiva asta. Una pe care vreau neapărat să o pun e, dacă ai avea o baghetă magică care să curețe blocajele femeilor în antreprenoriat și dacă ar fi să alegi un blocaj pe care ai vrea să-l curețe instant, care ar fi acela? Încrederea în sine. Oh. Clar. Da. Deci, Doamne, așa aș curăța imediat. Da, la toată lumea. Adică, și deși eu spun asta cu încrederea, dar vreau să spun ceva, Petruța, și le spun și prietenelor noastre. Pe mine ce m-a adus în viață departe nu a fost încrederea. Că nu s-a devărsat o oală de încredere, nu știu, la botez. Nu, deci chiar nu. Și eu sunt curioasă. Sunt atât de curioasă cum se face asta, dar cum se face aia, dar cum se editează un podcast, dar cum se scrie cod pe website. Și asta m-a adus în față să încerc lucruri noi, chiar să fiu din mintea începătoarei. Măi, nu mă pricep, n-am auzit. Pun la contabilitate, cel puțin la început, puneam niște întrebări și spuneam, îmi cer scuze dacă întrebarea asta e de clasa 1, dar chiar nu știu. Și asta este, vreau să aflu, apropo de istoricul meu, da? Că era ok să pui întrebări în școala mea. Și pur și simplu, adică asta m-a adus. În timp, fiind atât de curioasă, da, sigur că mi-am cultivat încrederea în mine, dar nu am venit din producție cu încredere în mine. Nu. Probabil când eram mică, atunci aveam super încredere, dar a fost suficient să o iau pe la școală, pe la facultate și s-a ciobit. Da, exact asta povesteam și eu. Se leagă atât de bine că am avut o discuție cu un antreprenor la Creators și cu Gabi al meu chiar ieri și ziceam că e ideea asta că trebuie să ai încredere în tine ca să pornești ceva și ziceam că, băi, eu sincer nu am avut, dar efectiv cumva curiozitatea asta, sentimentul ăla de there has to be more to life decât scenariul în care mă aflam eu atunci, inclusiv modelele de pe social media care ne arătau că stai un pic, că există mai multe realități, mai multe normaluri în același timp. Toate astea te împing spre acțiune și că îți câștigi încrederea în tine acționând și punându-te în contexte și vezi, stai, mie mi-era foarte frică, de exemplu, până și să merg la București, să fiu în capitală, la Gara de Nord, la 5 dimineața. A făcut viața în așa fel încât cu parentul a tot trebuit să merg cred că de 18 ori și tot ajungeam cu autobuzul la 5 dimineața. Și mi-am arătat mie că ok, uite, I can survive, adică nu e nimic, pot să-mi clădesc bucățica asta. Avem tradiția asta pe care zic în fiecare live, dau credit lui domnul Steven de la Diary of a CEO, că el are treaba asta de a
Da, de la un invitat, de a pune un invitat să dea o întrebare către celălalt și Andreea ți-a lăsat o întrebare și anume, cum știi că o decizie este o decizie bună? Andreea Chioaru, o salut pe calea asta, Da. că am prins și un pic din live-ul vostru. La mine, cum se simte în corp? Știu că acum toată lumea spune asta, eu am spus-o din 2019, dar să știți că eu nu mă supără că o spune foarte multă lume, că e foarte bine să conștientizăm la nivel colectiv că bine ar fi să ne ascultăm și corpul, nu doar bucățica asta, știi, mintea. Și dacă se simte ca o senzație de expansiune, inclusiv expansiune, e un pic frică, dar hai să vedem. Da, expansiune, atunci sigur e o decizie bună. Și să știți că mintea m-a păcălit de câteva ori, apropo de lăsăm mintea să ia toate deciziile, dar intuiția niciodată. Niciodată. Și intuiția, sigur, la fiecare se traduce într-un fel, poate printr-o stare fizică. La mine când simt fluturașii ăia, știu că îi semn bun și mă duc înainte. Eu am păcălit intuiția de câteva ori și bineînțeles că am plătit prețul, mi-am luat-o, clar. Și te rog, Bianca, dacă poți să lași o întrebare pentru invitata următoare, o să fie Nicoleta. Nicoleta este food blogger, așa că o să avem o incursiune în spatele creatorului de conținut care a trecut prin toate etapele alea, de la a fi mai puțin cunoscută zona asta, la a fi catalogat ca influencer, de la influencer a fi catalogat ca ceva negativ, că oh my god, cum ești, la creator de conținut. Deci o să trecem prin întregul proces, că am atât de multe curiozități de cum se întâmplă de fapt lucrurile în spate și cum gestionează oamenii ăștia tot hate-ul pe care îl primesc, că am zis că e musai să o chem pe Nico. Așa că dacă ai o întrebare pe care vrei să mi-o lași pentru ea. Nu știam cine vine, nu o cunosc pe Nicoleta, dar o să am plăcerea să vă ascult pe voi. Aș întreba-o când și dacă, când s-a simțit acasă, când a simțit că am ajuns. Am ajuns. Și mă refer nu acasă într-un loc geografic, ci acasă la ea însăși. Am ajuns, am atins acea înălțime, acel lucru. Am ajuns. Am ajuns. Ce frumos. Da. Ce Sper frumos. să-i placă. Abia să aud întrebarea. Da, mi-am notat. Și în încheiere, Bianca, aș vrea să, nu ți-am zis asta, dar aș vrea să lași un mesaj pentru Bianca care plecase din corporație și și-a luat curajul și curiozitatea să înceapă un business și apoi al doilea business, să ne lași un mesaj pentru versiunea ta de atunci. Eu aș spune exact ce mi-a venit atunci. Mi-a venit așa ca un download. Eu aș zice divin. Fiecare în ce crede, eu cred în Dumnezeu. Să nu te uiți nici în dreapta, nici în stânga, tu ai drumul tău, ai teritoriul tău, mergi tot înainte. Asta i-aș zice. Și cred că i-aș da o pupătură mare, așa ce you got this. Ce drăguț! Perfect! Mulțumesc tare mult! Cu ocazia asta închidem așa o oră și de povești. Cu siguranță am mai fi vorbit aici foarte, foarte mult. Mersi tare mult, Bianca. Pe Bianca o să-i dau tag, dar i-am dat deja, cred că știți deja pe unde o găsiți. Ascultăm și podcastul, ai zis că luni e un nou episod, așa cu Mihaela și urmărim postările tale și ce mai ai de pregătit pentru noi. Uite, Nicoleta, așa au zis întrebarea. Mulțumim tare mult, zi faină în continuare, o să salvez live-ul, îi dau apoi un reshare și dacă aveți femei faine și bărbați faine în viața voastră și credeți că a fost ceva interesant, dați mai departe, apropo de a ne ajuta cu lucruri practice. Mersi, Bianca. Petruța, îți mulțumesc tare mult. Dragilor, ne ziceți și nouă dacă v-a plăcut, adică dați acolo un wink-wink să știm și noi că a fost bine. O îmbrățișare mare, salutări și pe curând! Pa, pa! Pa, pa!